Ok. Eu zic? Da. Bine. Am vrut să fac sex cu iubita mea, dar era prea obosită, așa că mi-a oferit un gură cască. Iubita mea e gardian la pușcărie și din când în când mă mai bagă și pe mine la mititica. Dacă Spike lucra la Ikea, știi cum se numea piesa lui? Mânere, mânere. Știi care e formația preferată a bijutierilor? Talisman. Părinții lui Nelly Kent au fost foarte supărați pe ea că s-a lăsat de școală, dar până la urmă s-a pus singură cu botul pe labe. Prietena mea e atât de proastă că atunci când se udă cheamă instalatorul. Am angajat niște muncitori romi să-mi repare acoperișul, dar a ieșit o mare țiglăneală. Pentru un gras am destul de multe slăbiciuni. I-am zis unui prieten că merg la un anticariat și m-a întrebat cât îmi ia pe plombă. Așa. Am întrebat o fată din Germania dacă vrea să facă sex cu mine. A zis nein. I-am dat 10 euro cu tips. Știi care e cel mai nașpa lucru pentru aia care lucrau în lagăre? Că nu puteau să ia cu lopata pe aia care nu erau gata. Vorba instalatorului. Semeni vânt, culegi furtune. Bă, cât de bine! Asta e că trebuie să facem chestia. Da, Eu trebuie să nu facem știu ce jocul. înseamnă, deci poți să mă prostești, că eu nu știu dacă Hai. știi sau nu. Ai pierdut. Eu am pierdut? Asta e o piatră care sfarmă Am văzut un farfecata. pum, dar mă rog. Deci și sfarmă farfeca. Și atunci eu dacă am pierdut, Încep. tu începi. Eu Tu începi. Stați puțin. Imediat, stați că l-am aici undeva. Gata. La ce se închină șopârlele ortodoxe? La iguane. Da? Bravo. Gata, că de aici. Știi de ce nu e bine să te ștergi la fund cu bețișoare de urechi? Dar nu e gluma, să știți. Nu e gluma aici, nu? Nu asta e gluma. Au râs, nu mai zic de ce. Hai mă zic, că sunt curios eu. O să fie mai prost decât premisă. Că e posibil să spargi timpanul. Nu e, bă, de ce zici? Foarte bine. Mamă, dar ridici plafonul și... Acum am una chiar e Ridic foarte... plafonul? Da, așa, standard. E foarte proastă asta.
Jur că e proastă. Cum avortează porumbeii? Își aruncă ouăle din cuib. Când eram mic mă jucam cu puța în nisip. Acum doar mă joc cu puța. Da. Și mai râzi, Alino? Ce zice Viorica Dăncilă când intră într-un bar? Au. Da, de unde știai? Da, ai văzut-o? Mai zi o dată ca să avem pentru filmare. Și o să râd. Căcat. Nu mai vin, vă zic alta. Nu, zi Nu. oricum mai puțin. Ce zice Viorica Dăncilă când intră într-un bar? Ce? Au. Mulțumesc frumos. Îmi place să mănânc plăcintă cu rață sau cum îi zic eu, cozonac cu mac-mac. Cum se numește atunci când o femeie se epilează și îi scapă lama în vagin? Bikini. Bikini. Știi de ce melcii lasă muci peste tot? Cum? Știi de ce melcii lasă muci peste tot? Nu. Pentru că sunt răciți. Am fost la Bohemian Rhapsody și când am ieșit de acolo foarte mulți erau foarte dezamăgiți că, mă rog, ziceau despre Freddie Mercury că ok, are voce, dar e un poponar, e un părțar. Mie Freddie Mercury, sincer, mi se pare o gay. O gay, a zis. Prietena mea sforeie, dar eu găsesc o parte pozitivă în orice, îmi sincronizez bleșinile cu sfărăiturile. Care este femininul de la iaurt? Zuza. Zuzuzuza. Dacă mergi în deșert, e bine să iei cu tine o tipă foarte, foarte bună. Știi de ce? S-o fuți. În caz de ceva, bei apă din pizdă. Deșert. Bun. Foarte bun. Cam atât de la noi. Bravo, de la Dumnezeu mai mult. Bravo! Păi nu, la 3. La 3, da. Adică la și. Da. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. Încep să mă simt bine. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. Deci, pe exemplu, Da. ce zice, Victor, ce zice un biolog borcanelor cu specimene când intră în laborator și le găsește pe toate în picioare? Vă rog, nu vă formalizați. Așa. Astăzi m-am atins gândindu-mă la Dorian Popa. Nu, am greșit, ăsta e din jurnalul meu. Scuze. Deci, mândru. Gata, da. Știai că nu toți bărbații au coarde vocale? Unii au noroc să dea peste o fată liniștită și tăcută. E fain să particip la bucache, dar să nu fii în centrul atenției. Tot din jurnalul meu. Asta o am și eu în jurnal cu tine. Un brand de mezeluri de la noi, pe Carolin o să-l numesc,
avea sloganul carne dezlasă gura apă. Am mâncat și eu, mi-a lăsat curul apă. Așa. Eu mi-am pus 3 obiective în viață. Și doar unul mi-a rămas de atins. Să ajung Instagram model, să fac stand-up și să nu suc pula din greșeală. Face stand-up după asta. De-aia. Știi de ce este mult mai ușor să-ți înșeli nevasta cu o femeie din altă localitate? Pentru că nevasta e foarte urâtă. Există videochatiste negare, sau cum îmi place mie să le spun, Instagram models. Ele nu suc pula, ele fac artă. Asta a terminat? Că nu eram... Da, da. Eu și prietena mea am experimentat foarte mult în dormitor. Am făcut sex bărbat-femeie, femeie-femeie, noi amândoi femeie, cuplu noi. Uite, de exemplu, ieri am făcut o lampă de birou, am zis să încercăm lucruri noi. Așa. Nu, Nu, știu ce e aici, adică nu am iluzii. Ieri, cea mai bună femeie pe care am văzut-o în viața mea îmi striga numele cât putea de tare. Dar tot nu i-am dat drumul din pivniță. Ce zice un chel, sau Cristi Popescu, când se trezește din coșmar? Ah, ce m-am periat! Mie nu-mi plac femeile care se agită foarte mult în timpul sexului, pentru că mă obosesc. Ultima oară m-am ales și cu un ochi vânăt. Cine ar fi crezut că are atâta forță un copil de 7 ani? Ai zis să compensezi că lipsește Sergiu? Da. Chiar speram să pic cu el. Da. El n-ar fi râs, că el înțelegea. Da. Empatiza. Era da, frate. Vrei să mai dai? Nu, cred că am acoperit toate glumele misogine și... Hai să tu știi asta, nu am învățat-o niciodată. Deci facem așa și încep tu, da? Ok. Bun, încep, da? Nu, hai să facem nu, să e pe camere. 2, căcat. E bine. Deci încep eu. Salut! Eu aveam impresia că e ușor să dai limbi în piză, dar la început mi-am prins urechile. Știi cum se cheamă când un bărbat cu pula mică face sex cu o femeie neepilată de 1 an? Bagă acul în carul cu fân. Apropo, știi ce face un vazulean care nu mai are răbdare? Împinge spiritul prin pâine. Bun. Am rugat-o cu prietena mea să mă lase să-mi dau drumul pe fața ei și a acceptat cu ochii închiși. Ok, o să încerc ceva, nu mă judecați. Bun. Ce piesă asculta Hitler la petreceri? Poți să ai lumea la picioare, Jidan cu furca să-i întorci. Știi cum am convins o iubitoare de artă să urce la mine? I-am promis o dezvelire de monument. La școala de răstigniți, Iisus a luat premiul întâi cu coronița. Prietena mea mi-a zis că ar plăcea să fiu mai gentleman când facem sex, așa că atunci i-am deschis eu ușa de la WC-ul public. Ieri eram la tuns și îi spuneam frizerului că ce mișto este, ai o relație bună cu tatăl tău și chiar a fost afectat de chestia asta, că la spate m-a luat pierdut. Știi de ce l-a amendat fiscul pe Tutankamon?
L-a prins cu o schemă piramidală. Bun. Aseară iubita mea a ars mâncarea semi-preparată, așa că doar i-am semi-futut una. Am vrut să fac sex cu un pechinez și m-a refuzat. A zis că hâr, că mâr. Asta a fost.